Salutare tuturor și bine ați venit sau ați revenit la un nou vlog marca Enjoy Family Travels de la Ski. După cum spune și titlul, vom încerca în cele 3-4 zile pe care le avem la dispoziție să vedem ce înseamnă schiatul în zona Dolomiților la sfârșitul lunii martie. Suntem în 29 martie, vremea este superbă, după cum bine vedeți, dar să vedem care este costul ski pasului, cât de bine se poate schia, cât de cald este, cât costă cazarea, mai este ceva deschis, pârtile sunt bune sau sunt praf. Haideți să mergem! Cazarea. Noi ne-am gândit astăzi și mâine am ajuns, adică de pe zi pe alta ne-am rezervat cazarea. Am ales să ne cazăm într-un apartament cu un dormitor și bucătărie și un living room. Apartament dotat cu toate cele de trebuință, inclusiv cu încălzitoare pentru clăpari, loc de depozitat schiurile. Pe noi, un lucru foarte important pe care trebuie să vi-l precizez, pe lângă peisajul pe care îl vedeți în spatele meu, cazarea pentru 4 zile, 2 adulți și un copil, pe noi ne-a costat 140 de euro. De ce prețul acesta atât de mic? Deoarece toată zona în primăvară au o ofertă în care 4 zile de cazare plătești doar 3. Același lucru se întâmplă și cu ski pass-ul, unde la fel, pentru 4 zile de ski pass plătiți de fapt numai 3, dar asta vă voi spune la partea cu ski pass-ul. Cazarea are schibusul la 2 minute de mers pe jos. O să vă povestim într-o altă filmare cum procedăm când ne rezervăm cazarea. Noi am început căutarea pe site-ul local, am trimis câteva mail-uri unde ne-a plăcut nouă sau ce ne-a plăcut nouă ca și locație. Ne-au răspuns, ne-am hotărât, le-am spus că venim. Continuăm cu următoarele informații. Prețul ski pass-ului, aceeași regulă se aplică ca și la cazare, 3 zile egal 4, adică pentru 4 zile de ski pass plătiți doar 3, una este gratis. Noi am plătit pentru 2 adulți și un copil de 14 ani 534 de euro pentru 4 zile. Așa, dar încă un punct pentru care merită să veniți în perioada de primăvară la schi în Dolomiți. Despre aglomerațiile la instalațiile de transport pe cablu, prea. Acestea sunt inexistente, după cum vedeți suntem singuri într-o contonă de 2, 4, 5, 10 persoane și în general suntem la 2 zi de schi și cam tot așa am călătorit, tot singuri. Deci încă un punct bun pentru a veni în perioada aceasta. Se poate schia relaxat, Da. fără aglomerație și se poate urca fără aglomerație. Nu se stă la coadă. Restaurantele, toate sunt deschise, nu cred că am văzut vreun restaurant sau pub închis. Sunt ultimii clienți, probabil, acum să nu vă așteptați ca aici să aveți reduceri. Sau poate este valabil, 3 egal 4, habar n-am încercat, una și bună. Bira Dolomitii. Cheers! Sau ein Skiwasser. Da, sau un, nu știu ce e și vasorul ăsta. Apă de schi. Ce ați alege? Apă de schiuri? Apă de schiuri sau bere? Bere, clar. Și acum câteva cuvinte despre cel mai important lucru la schi, starea pârtilor și vremea în această perioadă. Suntem în a 3-a zi de schi. În general, vremea a fost foarte bună pentru schi. În prima zi am avut minus 9 grade dimineața, temperatura maximă a fost minus 2. Aglomerația pe pârti este inexistentă. Următoarele zi
a început să se încălzească. Ieri chiar zăpada a început spre finalul zilei la altitudini mai mici, la 1400 de metri, să se topească și să fie mai grea. Dar până acum vremea a ținut cu noi. A fost și o iarnă atipică dacă stăm să ne gândim că în lunile de iarnă, ianuarie-februarie, temperaturile au fost mai mari decât în această perioadă la început de aprilie. Așa că am avut noroc și am prins vreme foarte bună, clar fără aglomerație. În continuare o să vă mai arătăm câteva imagini, iar la final vom povesti și vom trage împreună concluziile vis-a-vis de schiatul în această perioadă. Și iată ne ajuns la finalul celor 4 zile de... 4 zile de schi. După cum vedeți, față de celelalte filmări, S-a schimbat. Da, plouă puțin. Ăsta este riscul dacă vin primăvară să schiezi. În final am avut zile frumoase, zic eu. Primele chiar 3 au fost super. Cred că cele mai frumoase din sezon, dacă nu mă înșel. În prima zi am făcut la ronda de 2 ori și într-o parte și în alta și am mai și făcut bonus niște negre. Da. Dar am avut temperaturi, după cum v-am spus, de minus. Și timpul zilei. Toată ziua, da. Pârtile astăzi, în cea de-a 4-a zi, cred că azi noaptea au fost plus. Da, s-ar putea. Să fi fost temperaturi pozitive. Pârtile au început să cedeze. Așa că... Probabil că Selaronda s-ar putea închide dacă nu vor veni temperaturi mai scăzute. Da, probabil vine iepurașul dacă vine cu un puțin frig. Pe ansamblu, după cum v-am spus, prețurile la cazare mai bune decât în sezon. Merită venit. Da, 4 egal 3, prețul la Ski Pass, având în vedere că aveți o zi gratis. Cel mai important cred că ar trebui să vă uitați la vreme înainte de a pleca și să nu vă planificați ieșirea asta. Da, să nu vă faceți planificarea că merg în martie la final la schi din ianuarie, că s-ar putea să... Nu, se poate foarte ușor să-ți rezervi cazarea cu 2 zile înainte și Da, și să te pui pe drum dacă într-adevăr temperaturile sunt... optime pentru schiat. Ce nu am pus în filmare, dar pe noi ne-a impresionat foarte mult, am făcut și schi acvatic. Când am încercat să ajungem pe pârtia... Nautic, da. Da, schi acvatic, schi nautic, am încercat să ajungem pe pârtia Volcanov sau Vulcan din Val di Fasa, care bineînțeles că era închisă și varianta de roșie era praf și pulbere. Dar se mai întâmplă. Da, dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like. Dacă aveți întrebări, cu drag vă răspundem atunci când putem. Ne vedem în următorul vlog. Vă mulțumim că ne-ați urmărit. Salutare! Bye.